Nicolae Bodgros, așa că știe foarte bine ce este muzica. Adriana Deaconu ne încântă în această dimineață! Bună dimineața, bine ai venit la noi, ce costum frumos! Bine ai venit, dar uite și ce frumusețe! Mulțumesc frumos, am venit cu un costum, nu ce aveți voi aici. Astea te rog frumos să le ignori. Astea nu sunt pentru mine, n-am ce să caut eu cu costumul popular. Foarte bine. Așa apar eu, așa vin la dumneavoastră, așa vin în emisiuni, așa merg la spectacole, așa merg oriunde. Așa voi să mergeți în costumele voastre, să stați în zăpadă. Așa, și la facultate cum mergeți? La facultate... Tot în costum popular? Nu. La facultate mergem așa, în civil. Credeam că în costum de baie. Nici în costum de baie. Nici în costum de baie? Dar ce costum porți? E destul de interesant. Eu vin din Prahova, vin de la Starchiojt, de la Văleni de Munte, de acolo. Vin de departe, dar am ajuns bine, chiar dacă e iarnă grea, este zăpadă. Am un costum tradițional, un costum de pe Valea Slănicului, Valea Prahovei. E fotă, poale... Și un voal, nu? Sau ce? Maram. Nu, e... Ce maram e asta, dragă? Mi s-a părut și mie, ce vrei, mi se pare și mie, poate... Ai putut să pui mâna. Și tu acum. Vreau doar să corectez puțin. Eu sunt eleva Mariei Tănase Marin. Am cântat în spectacole cu domnul Nicolae Bodgros, maestru Nicolae Bodgros, înregistrări în radio, cu orchestra radio. Acolo am înregistrat pentru prima dată. Se difuzează tot timpul la radio piesele mele și mă bucur. Ce frumos! Tocmai de aceea te-am și invitat în această dimineață. Ce să ne cânti? O să vă cânt o piesă din repertoriul propriu, Bate vântul cetina, dar înainte de asta vreau să mulțumesc domnului Sandel Bălan. Așa. Pentru că dumnealui a făcut posibilă venirea mea aici la dumneavoastră. Vreau să mulțumesc și domnului Ionel Petre, pentru că dumnealui se ocupă oarecum de mine, mă invită în spectacole, mă promovează. Și noi te invităm aici la noi la Star Matinal să ne cânti în această dimineață. Hai, să vedem. Andreea Deaconu. Bate vântul cetina și mângâie inima și cum bate-mi-o apleacă ca dorul din piept să-mi treacă și cum bate-mi-o apleacă ca dorul din piept să-mi treacă Codrul are flori pe poale, omul dorurile sale, codrul are frunza creață, omul dragoste de viață, codrul are frunza creață, omul dragoste de viață, de-i codrului frunza și omului dragostea, codrul frunza-și risipește și omul îmbătrânește, codrul frunza-și risipește și omul îmbătrânește,
omul să nu îmbătrânească, of, of. Bravo! Mulțumesc frumos!